O femeie însărcinată în luna 8-a a ajuns la spital după ce taxiul în care era a fost lovit de o mașină. În urma impactului, mașina de taxi s-a răsturnat pe șosea, iar gravida a avut nevoie de intervenția echipajului de la descarcerare. Călătoria cu taxiul al unei femei din Oradea însărcinată în luna 8-a s-a terminat la spital. Taxiul în care călătoria s-a răsturnat pe șosea după ce a lovit un alt autoturism. Taximetristul a reușit să iasă singur din mașină, dar femeia însărcinată a avut nevoie de intervenția echipajului de la descarcerare. Femeia a suferit câteva contuzii și a fost transportată la spital pentru investigații amănunțite. După primele investigații, medicii au stabilit că sarcina nu a fost afectată în urma accidentului. În ceea ce privește modul în care s-a petrecut accidentul, ambii șoferi au propria variantă. În timp ce șoferița susține că în momentul în care urma să vireze la stânga, taxiul ar fi apărut brusc în viteză pe banda a doua, taximetristul susține că șoferița a intrat în fața lui și nu a mai putut evita impactul. Oamenii legii au făcut lumină în acest caz. Din primele cercetări se pare că vinovată de producerea accidentului este șoferița, care nu s-a asigurat la schimbarea direcției de mers și a intrat în taxiul care circula pe banda a doua.